Astăzi o jucăm Stumble Guys. Ce s-a schimbat la Stumble Guys? Ce este? Mașcării mă da. Trebuie să găsesc ioni pentru ioni. M-am lăsat foarte de mult și mă joc. Bez de obicei, bez 2 piețe de apă. Am bătut apă beată. Beți apă beată în fiecare zi. Sau apă, fiecare apă, oricare apă. Și nu are exploatie. Da, încă facem și noi explorare.